What's the song? What the f was that? Salut, sunt Tony și voi face astăzi un let's play pe contul lui Dani. Am venit să bat orcul. Am aflat din videoclipul lui Spegnaz. Dropează acest orc, dropează dinți de orc. Și chiar am dropat un dinte de orc. Mulțumesc, Spegnaz. Chiar funcționează. Cu ocazia asta v-am arătat că chiar funcționează. Voi schimba CH-ul și voi reveni imediat. Și da, am revenit. Misiunea trebuie activată înainte de a bate orcul. Dar văd că pe CH2 ori a fost bătut, ori nu și-a făcut respawn-ul. Dar să văd, poate îl găsesc. Și apropo, chiar este o idee foarte bună, adică având un cont de level 30, neștiind unde să faci bani sau chestii de genul, este foarte recomandat. Dar stai că aici chiar nu apare. Este foarte recomandat să bați acest orc. Adică ați văzut și dumneavoastră din prima un dinte de orc. Nu este mare greutate, doar trebuie să ai misiune activă. Sper că am activat, dar nu am activat-o, dar nu găsesc orcul. Am dus 9 dinți până acum. Nu știu dacă mai pică dacă nu ai misiunea cu dinții de orc. Am înțeles că trebuie să ai misiunea activată. Și da, văd că nu este. Schimb CH-ul și revin. Și da, am revenit pe CH3. Văd că orcul se află aici. Activăm misiunea. Băgăm mănușă, combo și trecem la treabă. Nu este greu de bătut. Da, nu a dropat nimic. De asemenea, dintele nu va pica niciodată jos. Va pica doar în inventar. Și să nu trăiesc cu impresia că dintele va dropa jos sau nu. Dintele dropează direct în inventar și este o misiune foarte ușoară, adică banii făcuți, am înțeles de la Spegnaz că are undeva la 50 minute respawn-ul, dar merită încercat, adică încerc și eu. Revin. Am revenit. Orcul se află aici. Băgăm și mânușa. Poate dropează. Nu. Nu am avut nici de data asta, nu am avut noroc. Schimbăm. Am revenit pe CH5. Oh, scuzați-mă. Da. Mănușă. Activă misiune. Jap. Da, nu am avut nici de data aceasta noroc. Să intrăm și pe CH6. Am revenit pe CH6. Am găsit și orcul. Mai am un dinte de dus. Uitați, 2 dinți. Acum voi merge pe CH1 și după aia, dacă nu găsim, vom merge să căutăm 2 metine, un metin, 2, depinde ce găsim. Dacă găsim, revin. Am revenit pe CH1. Orcul se află aici. Activăm misiunea. Și îi supra-solicităm puterile. Să încercăm și pe 2. Să vedem dacă și-a făcut respawn-ul. Revin. Am revenit pe CH2. Da, uitați orcul.
mănușa. Vedem dacă... Da. Mergem pe CH3. Vom încerca de la 3 până la 6 fără mănușă. Adică voi încerca eu să arăt și celor care nu dispun de mănușă site sau mănușă din pădure. Da, nici acum n-a dat. Unde sunt? În Valea Urcilor. Valea Sengriu. Revin pe 4. Am revenit pe CH4. Orcul este. Bla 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 bla. Dinți de orc. Am studiat, pac, produce. Go. Bărățară de abanos. Da. Da, și apropo, am fost și în căutarea câtorva metine, dar am uitat să filmez. Am văzut absolut nimic, doar o pitulări plus 4 și vom merge pe CH5. Am revenit și pe CH5 să batem orculețul. Da, nici aici niciun rezultat. Mergem și pe 6. Am revenit și pe 6. Dar bătrânul nu cred că și-a făcut apariția. Ba da. Cercetarea biologului, ba. Se pare că Spegnaz a avut noroc, sau nu am luat eu seama dacă a avut mânușă sau nu, dar se pare că am avut ghinionul de a nu dropa fără mânușă, dar cu mânușă am dropat 2 dinți din 6 CH-uri, din 7 CH-uri, mă scuzați, că 7 am bătut cu mânușă și 5 fără, dar nu știu ce să zic acum, sau câte am bătut cu mânușă sau fără, dar merită încercat. Deci se-l dropează, a apărut iar piece of shit, chiar nu știu la cât are respawnul. Orc spart. Deci acest orc oare are respawnul imediat? Nu aș crede. Să aibă respawnul ca niște mobi normal, obișnuiți. Voi mai sta un minut să vedem dacă orcul apare. Oricum îți mulțumim, Spegnaz, pentru această informație. Sper să fiu și eu de folos celorlalți. Poate nu îl urmăriți sau nu ați văzut videoclipul postat de Spegnaz. Sper să vă fie de folos pentru cei cu dinții, pentru cei care sunt negustori, se ocupă de negoțuri, de vânzări. Veniți, fraților, nu vă oprește nimeni să veniți să bateți aici. Este loc pentru toată lumea, până la urmă, nu e nimeni stopând pe mapă. Dacă veniți înainte, îl bateți, până la urmă, sunteți niște playeri, puteți face acest lucru. Sunt ore și ore când se poate dropa acest boss, ca un fei, bossul dinților. Puteți bate acest orc, nu vă oprește nimeni. Deci să așteptăm maxim un minut, încă un minut și să vedem dacă apare. Dacă nu, voi încheia acest let's play. Dar cred că
și a făcut imediat respawn-ul după ce l-am pătut. Nu am nicio idee de ce și-a făcut așa de repede. Dar văd că nu apare. Se lasă dorit. Deci, cam asta a fost. Acesta a fost let's play-ul. Eu sunt Tony și vă urez multă baftă. Yeah.